Ce gust are un pui crescut în 60 de zile, comparativ cu cel industrial, a cărui perioadă de creștere este de numai 30 de zile? Există cerere pe piață pentru această carne mult mai sănătoasă, dar și mai scumpă. Este această nișă a păsărilor crescute natural și fără antibiotice una viabilă pentru fermierii mici și mijlocii? Compania Agroland pariază pe succesul cărnii de pui crescut ca la țară. Programul Puiul Rustic, lansat de curând, se adresează celor care dețin ceva pământ, dar au și un adăpost pentru păsări. Modul de funcționare e simplu. Compania furnizează puii și furajele și, după o perioadă de 2 luni, preia și prelucrează puii, introducându-i în aceeași săptămână în supermarket. Horia Cardoș, directorul general Agroland, susține că programul este foarte avantajos atât pentru fermieri cât și pentru consumatori. Încercăm să integrăm acest sistem, în acest sistem cât mai mulți fermieri. Noi ne ocupăm de sacrificare și mai departe comercializare. Dacă mă întrebați despre consumatorul final, le oferim posibilitatea să achiziționeze într-un sistem sigur produse obținute tradițional. O primă estimare arată că la o suprafață de 4.000 de metri pătrați, obligatoriu cu adăpost, un mic fermier poate obține 16.000 de euro pe an. Un uriaș avantaj este vânzarea garantată. Programul este deschis tuturor crescătorilor din România, după ce se verifică dacă îndeplinesc criteriile minime de intrare în proiect. Puiul rustic va fi hrănit 100% vegetal, cu cereale și lucernă și va beneficia doar de iluminat natural. Nu se vor folosi antibiotice, ci doar remedii naturale pe bază de uleiuri de plante. Numărul celor care vor să intre în program este mare, spune Horia Cardoș. Ei sunt dorniți să lucreze. Poate nu se pricep foarte bine să vândă, dar sunt dorniți să lucreze. Și atunci noi le oferim un sistem destul de strict în care ei trebuie să se încadreze, o tehnologie de creștere. În perioada de promoție, un kilogram de pui rustic va costa în supermarket 14,99 lei, ulterior prețul așezându-se în jurul sumei de 20 de lei pe kilogram. Potrivit retailerilor, 5% dintre clienții hipermarketurilor ar fi interesați de acest tip de carne, sănătoasă însă și cu un preț pe măsură.